Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Am zis că nu mai zic nimic de SRI și de serviciile românești de informații, de serviciile de intelligence, dar apar prea multe știri, prea multe informații. Una dintre ele este destul de șocantă privind bugetul SRI-ului, care ocupă locul 3 în lume. Suntem pe primul loc ca și cheltuieli bugetare pe intelligence, pe serviciile de informații din Uniunea Europeană. O să vă arăt acum și informațiile. Sunt niște informații care ne-au parvenit și ca să vă arăt despre ce vorbesc, iată, informația, știrea. SRI, buget enorm, locul 3 în NATO, cheltuielile cât serviciile din Germania, Franța și Italia luate la un loc. Și aici vedem toată informația. Au trecut 10 ani de când am făcut comparația dintre bugetul SRI și al celorlaltor servicii de informații. Nu o să stau prea mult pe știrea asta în acest loc, dar mi s-a părut o luare de poziții foarte interesantă a domnului Mihai Răzvan Moraru, nu Mihai Răzvan Ungureanu, nu mereu, ci Moraru, care ne arată, uitați, ce frumos stăm noi cu 1 miliard 100 de milioane de dolari. Da. Atâta cheltuim noi pe serviciile de informații. Și n-ar fi un lucru rău dacă am fi și campioni la combaterea dezinformării, n-ar fi o problemă dacă am fi și campioni la combaterea atacurilor rusești, atacurilor cyber rusești, dar iată, Franța are 300 de milioane buget alocat serviciilor, Germania 500 de milioane, jumătate, mai puțin de jumătate decât avem noi, Polonia 170, Ungaria 90, Spania 400. Și lucrul ăsta, după părerea mea, ar fi trebuit să oblige serviciile secrete românești, serviciile de informații românești să dea randament mai mare. N-au dat. Din păcate, vedem ce se întâmplă. Mai mult, nici nu dau socoteală în momentul de față pentru toate nasoalele care se întâmplă. Îmi zicea cineva, bă, ai grijă ce spui, cum spui, că s-ar putea oamenii să te scoată din priză. Abia aștept să văd asta. Adică după ce atât timp am făcut, am combătut dezinformarea și am combătut toate atacurile rusești cu mijloace mici, pe niște canale relativ mici, da? Să vină SRI-ul acum să mă scoată din priză, în loc să scoată pe Georgescu, pe Simion și pe Șoșoacă și toate celelalte site-uri și platforme pe care se fac propagandă, pe care se face propagandă deșanțată pentru Moscova, unde se vorbește numai limba kremlineză. Acum noi ar lipsi să scoatem din priză SRI-ul, să scoată din priză pe cei care vorbesc liber. Vorbesc liber și nu vorbesc liber așa cum vorbește liber Kremlin Georgescu. El vorbește liber, dar spune numai prostii. Liber spune că vorbește, dar nu prea vorbește liber pentru că cineva îi împinge fițuica înainte. Dar nu despre lucrurile astea vreau să vorbesc, pentru că mi se pare destul de nasol ce se întâmplă în România. Mi se pare că la un asemenea buget mare, și aici vedem clasamentul, nu se poate, fraților. Statele Unite are 10 miliarde, într-adevăr, dar la ei se văd rezultate. Marea Britanie are 1,5 miliarde și la britanici se vede. Noi avem 1,1, suntem pe locul 3 în lume. 1,1 miliarde de dolari. Canada 650, Germania 500, Turcia 475, Spania 400, Franța 300, Italia 300, Polonia 165. Suntem campioni și noi la ceva. Trebuie să recunoaștem. Suntem campioni la plătit bani
pe niște servicii de informații care, din păcate, din ce am văzut eu, nu prea și-au făcut datoria. Și de aici vine și revolta multor oameni, revolta domnului Mihai Răzvan Moraru, care spune pe bună dreptate, și totuși ăștia nu au reușit să ne apere de propaganda și de ingerința rusă, fără a fi ocupați cu atentate și probleme de securitate grave ca în țările din vest, sau cumva ei jucau dublu rol, ceea ce vă ziceam și eu că ar fi foarte grav ca serviciile românești de informație să joace roluri duble, anume și de atacator și de apărător. Că așa se pare dacă ne uităm la listele de combatanți pro-Rusia. Somnușor România, somnușor Iohannis. Da. Mi se pare foarte nasol ce se întâmplă, fraților. Dar trecem la subiectele de astăzi, pentru că pe noi ne interesează foarte mult și ceea ce se întâmplă în Ucraina. Și vedem aici niște informații. 10 sosiri. Dronele cu servodirecție au incendiat un depozit de petrol din regiunea Tula, din Federația Rusă. Intrăm pe el și vedem că sâmbătă seara, adică ieri, de fapt vineri spre sâmbătă seara s-ar traduce corect, Direcția Principală de Informații a Ministerului Apărării al Ucrainei a atacat cu drone un depozit de petrol din regiunea Tula a Federației Ruse. Lucrurile astea se tot întețesc în ultimul timp și vedem că și în momentul de față atât Rusia cât și Ucraina atacă zonele astea de energie, de sectoarelor de energie. Deci au atacat un depozit de petrol din regiunea Tula, care aprovizionează armata de ocupație, iar acolo a început un incendiu de amploare. Sursa Ukrainska Pravda, adevărul european, cel puțin 10 zboruri cu drone de precizie au avut loc la un depozit de petrol din regiunea Tula în noaptea de 18 ianuarie. Potrivit sursei Ukrainska Pravda, distrugerea unei ținte inamice de către dronele de fabricație ucraineană s-a produs grație muncii operatorilor Direcției Principale de Informații GUR. În ciuda faptului că presa rusă raportează despre activitatea presupusă de succes a apărării antiaeriene, un incendiu de amploare a izbucnit la depozitul de petrol. Și aici putem să vedem exact ce s-a întâmplat, ca să nu mai fim acuzați de toată lumea că noi mâncăm rahat, că de fapt ne facem niște print screen-uri. Nu sunt doar niște print screen-uri, iată, sunt de fapt, ăsta e un print screen, dar v-am prezentat mai înainte și ce s-a întâmplat de fapt în Tula, da? Ok. Ieșim de aici și mergem mai departe la următoarea informație, pentru că nu avem timp să stăm să clocim pe câte o informație, sunt foarte multe informații. Una dintre rachetele balistice a fost doborâtă la joasă altitudine de către forțele aeriene din cauza consecințelor atacului rusesc de la Kiev. Ni se spune că sunt răniți. Forțele aeriene notează că una dintre rachete a fost doborâtă deasupra Kievului la o altitudine suficient de joasă încât căderea fragmentelor sale au avut consecințe devastatoare. Șeful Departamentului de Comunicații al Comandamentului Forțelor Aeriene Ucrainene, așa, colonelul Yuri Ignat, într-un comentariu în Ukrainska Pravda, spune lucrul ăsta. Au fost 2 sosiri de rachete la întreprinderea din Zaporojie, lucrările de căutare continuă acolo, la Kiev. Ambele rachete au fost doborâte. Acest lucru a fost confirmat prin mijloace de control obiectiv. Din păcate au existat morți, nu doar răniți, așa cum vă spuneam. Fragmente de rachete balistice în districtul orașului. Bun. Deci, în timp ce ucrainenii trag în industria de petrol a rușilor, rușii trag direct în obiective civile, din păcate. Ia să vedem ce se mai întâmplă cu Fico, la Davos. Fico,
cel care a făcut foarte multe nasoale Ucrainei, care din 2 în 2 zile sare la gâtul lui Zelenski. Zelenski care spune că se îndoiește de întâlnirea cu Fico la Davos. Se îndoiește de posibilitatea unei întâlniri la Davos cu prim-ministru slovac Robert Fico. Vineri seara, Fico a spus că își propune să se întâlnească cu Zelenski marți la Davos, unde ambii vor participa la Forumul Economic Mondial. Zelenski a spus că nu poate plănui nimic cu Fico, deoarece liderul slovac ar putea să meargă la Davos, dar să ajungă undeva la Sochi. Foarte interesant ce spune Zelenski, îmi place foarte mult de el și mai ales îmi place faptul că are umorul ăsta chiar după aproape 3 ani de invazie. Și când vine vorba de Fico, care, după părerea mea, în momentul de față este cel mai mare putinist din Europa, probabil numai Georgescu îl întrece, numai că Georgescu n-a ajuns și să sperăm că nici nu va ajunge la Cotroceni. Deci Fico fiind cel care a atacat Ucraina și pe președintele Zelenski într-un mod murdar, încât a stârnit o grămadă de proteste. În Slovacia au ieșit oamenii în stradă, așa cum ați văzut săptămâna trecută și săptămâna asta. Și atunci e de apreciat și mai mult că Zelenski, totuși, cu toată această situație tensionată, continuă să-și păstreze umorul și să facă tot felul de declarații de genul acesta. Fico a spus că nu are nicio intenție de a escalada în continuare tensiunile și dorește să se concentreze pe deplin pe dezvoltarea situației legate de suspendarea tranzitului de gaze. De fapt, pe Fico asta îl interesează cel mai tare. Îl interesează și îl doare foarte tare pentru că nu mai primește gaz de la prietenul său cel mai bun, de la Vladimir Putin. Zelenski, care a răspuns la invitația primului ministru al Slovaciei, l-a invitat să vină el însuși la Kiev. Fico a numit această invitație o copilărie. Dar de ce? Frate, e o copilărie. Pentru că te-a invitat Zelenski la Kiev, nu te-a invitat la Moscova, unde ai mai fost. Acolo n-a fost o copilărie. Sau te tem că o să-ți facă ucrainenii ceva. Stai liniștit că nu-ți face niciun ucrainean nimic. Eu zic să mergi liniștit la Kiev, Fico. Oricum, gaz prin Ucraina nu o să mai treacă prin conducta Drujba, așa că ar fi bine să te faci prieten bun, că ești o țară cât 3-4 județe. Ucraina totuși e o țară care are resurse fantastice, atât resurse energetice, resurse minerale și războiul ăsta la un moment dat s-ar putea termina. Și atunci, nenea, s-ar putea să ai nevoie de băiatul ăsta, de Zelenski și de Ucraina, zic eu. Aici mai vedem niște informații, știri recente, militarii sunt periculoși. La Kiev o pensiune a refuzat să deservească vorbitorul marinei și 2 ofițeri. SBU a venit cu căutări la Max Nazarov. Hai să vedem ce s-a întâmplat aici, că nu știu despre ce e vorba, vă spun sincer. Nici nu știu cine e Max Nazarov. Sâmbătă, 18 ianuarie, Serviciul de Securitate al Ucrainei a efectuat percheziții la casa lui Max Nazarov, fosta gazdă a nașului lui Putin. Ok. Victor Medvedchuk. De Victor Medvedchuk știu foarte bine cine este. Și anume, Ukrainska Pravda spune că SBU a efectuat percheziții la casa lui Max Nazarov, numele real Nazar Dior, ca și francezul Dior Diația. Mă rog, nu știu să pronunț corect, săriți-mă în cap pentru asta. Nu știu limba rusă și nici nu vreau să o învăț. Cum zice Mark Rutte, învățați limba rusă. Hai frate, pe bune. Deci asta a fost o idioțenie foarte mare. Nu, fără supărare. Dacă nu dați 5%, învățați rusa. Totuși 5% mi se pare imens. Și eu înțeleg de ce Trump umblă după cei 5%,
Trump umblă după 5% pentru industria de apărare americană, care merge brice în momentul de față, face niște profituri uriașe. Trebuie să spunem și lucrurile astea pentru că nu putem să ne facem că nu observăm. America, de pe acest război, a câștigat destul de mulți bani, nu numai a dat către Ucraina, a și dat, trebuie să recunoaștem, că a fost principalul sponsor, sperăm să fie în continuare, dar nu cred. De-aia NATO a preluat coordonarea ajutorului pentru Ucraina, v-am dat ieri știrea respectivă, dar, da, deci America vrea 5%, Donald Trump vrea 5% din PIB în toate țările NATO pentru ca să vândă cât mai multe arme. Ăsta e adevărul. Mi se pare foarte mult 5%, eu zic că undeva între 3,5% ar fi suficient dacă toată lumea ar pune la fel. Deci nu Germania vine cu 1%, Spania cu 0,8%. Atunci ne-am dat peste cap pentru că sunt niște bugete, niște produsuri interne brute sau produse interne brute mult mai mari decât în România. Bun. El este suspectat că a justificat agresiunea rusească. Da, l-au luat, uite, în izmene, în șlapi și l-au dus pe băiat să dea niște explicații, ceea ce mi se pare de bun simț. Adică mi se pare că așa trebuie făcut. Federația Rusă a atacat Kievul cu balistică, 4 morți, 3 răniți. V-am mai spus, este extensia acestei informații. Rușii au avansat într-o serie de așezări din regiunea Harkiv și Donetsk. Și aici vedem harta, că toți sunt acuzați, că nu zic de progresul și de avansul rusesc. Și aici vedem foarte bine harta cu acest avans care s-a produs din păcate. Din păcate spun pentru că, da, iată că rușii avansează încet, dar sigur. În noaptea de 18 ianuarie, proiectul Analytic Deep State a raportat avansul trupelor rusești într-o serie de așezări din regiunea Harkiv și Donetsk. Sursa Deep State, potrivit Deep State, inamicul continuă să încerce să-și îmbunătățească poziția în regiunea Donetsk, concentrând eforturile pe avansarea în mai multe direcții, în special ocupanții ruși au obținut un anumit succes în apropierea așezărilor Udashnoye, Kotlino și Dashnoye, sper că am zis bine. De asemenea, analiștii raportează avansul inamicului în regiunea Harkiv, în special în așezările Tihoe și Zelenigai. Și aici vedeți mai departe, dacă vreți să citiți, vă las un pic să citiți, informații despre ce s-a întâmplat în prealabil în aceste zone, cum au avansat spre Pokrovsk, ocolind dinspre sud și se apropie către Dnepropetrovsk, mă rog. Zic să dăm un ochi și pe ce spun cei de la Army Inform, pentru că ei au, de cele mai multe ori, dau niște informații foarte bune, informații esențiale despre numărul pierderilor rusești, despre ceea ce se întâmplă în fiecare zi. Pierderile rusești sunt destul de mari și ne îndreptăm spre niște cifre astronomice, o să vedeți imediat, intrăm pe site și descoperim că, din nou, peste 1000 de soldați morți și răniți în ultimele 24 de ore, peste 1000, adică 1300 de soldați ruși, bineînțeles că despre aceia este vorba, 1340 mai precis, în ziua 1060 a războiului din Ucraina. Interesant, niciun tank, dar iată, numărul de tancuri distruse până în acest moment a ajuns la 9803, ceea ce se îndreaptă spre 10.000. Nu știu dacă vreo țară din lume, nici măcar Statele Unite, nu cred că au 10.000 de tancuri, dar rămite să fie dispus să le piardă. 20.394 de vehicule blindate, 13 în ultimele 24 de ore pierdute de către ruși, 22.040 de
sisteme de artilerie, 21 de sisteme pierdute de către ruși în ultimele 24 de ore și vedeți mai departe, aici sunt lansatoarele de rachete 1262, acestea peste 1000, adică 1046 sunt mijloace de combatere antiaeriană, mijloace care fac parte din sisteme de combatere antiaeriene. Deci eu zic că aici sunt cel puțin 200, poate un pic mai puțin, spre 150 de sisteme deja distruse. 150 de sisteme, vă dați seama ce mult este, pentru că România are în total, să zicem, cu ce trebuie să vină din urmă, 6 sisteme Patriot. Bine, sunt mai multe sisteme de apărare antiaeriană, nu numai Patriot în România, dar vreau să spun, să pierzi 150-200 de sisteme, chiar și pentru o țară destul de mare cum e Rusia, este foarte mult. Nu o să insistăm pe pierderi, intrăm înapoi în știri și vedem aici o știre destul de interesantă. Aici navigăm și ne spune că în ultima zi inamicul a atacat de 174 de ori Ucraina, mergem mai departe. Cine vrea să aprofundeze subiectele, pentru că nu am cum să tot ceea ce se întâmplă să dau direct, pentru că asta e situația. Din păcate nu avem timp, nu putem sta câte o oră, că nimeni nu stă să se uite la filme de o oră, dar navigăm și ce ni se pare mai interesant, văd aici Ucraina și Italia consolidează cooperarea în domeniul apărării. Un nou pachet de ajutor este pe cale să ajungă în Ucraina. Și aici vedem poza făcută de către cei de la Army Inform. Ministrul apărării al Ucrainei, Rustem Umerov, în timpul vizitei ministrului italian al apărării Giudo Corezzo la Kiev, a convenit să extindă cooperarea în domeniul apărării. Șeful Departamentului de Apărare a scris despre acest lucru pe pagina de Facebook. Principala știre a întâlnirii a fost confirmarea trimiterii unui alt pachet de ajutor militar din Italia în Ucraina. Cele mai recente arme incluse în acest pachet vor întări semnificativ capacitatea armatei ucrainene în lupta împotriva agresorului rus. Părțile au discutat de asemenea inițiative comune în industria de apărare, inclusiv planuri de lansare a întreprinderilor mixte pentru a sprijini complexul militar industrial ucrainean. Deci ce vedem noi aici sunt lucruri care vor continua să se întâmple, pentru că trebuie să spunem clar, Uniunea Europeană nu își poate permite ca Rusia să ocupe întreg spațiul Ucrainei și apoi de acolo să lanseze atacuri nu doar hibride, ca și până acum, pentru că am văzut că sunt experți la dezinformare, la dezinformația. Deci nu doar atacuri hibride, rușii vor să lanseze și atacuri militare asupra Europei. De fapt, mai de multe ori ni s-a spus că rușii vor să ajungă până la Lisabona. Vise umede, după părerea mea, pentru că un război se ține cu foarte mulți bani, iar Rusia este pe cale de a da faliment în curând. Veți vedea. Lumea tot zice că nu dă Rusia faliment. Aveți puțintică răbdare, se întâmplă chestii foarte nasoale în Rusia în momentul de față și se vor întâmpla din ce în ce mai nasoale lucruri, pentru că veți vedea că rușii, acum sincer vorbind, ei nu sunt o economie și o forță care să poată da peste cap lumea liberă, dar împreună cu China, cu Iran, pot să săpa la temelie. Ce vreau să spun eu acum, pentru că mi se pare foarte, foarte important și interesant de asemenea, este faptul că Statele Unite, dacă reușesc să prăbușească prețul petrolului sub $40, așa cum Donald Trump a promis, deci dacă reușim să prăbușim prețul petrolului, fraților, Rusia în maxim 6 luni își cere singură evacuarea din Ucraina. Ăsta e adevărul. Pentru că dacă nu mai vinde petrol la preț bun, toată temelia și tot progresul rusesc și înarmarea din ultimul timp s-a bazat pe vânzarea la prețuri foarte mari de petrol și gaze în Uniunea Europeană. Lumea crede că ne-au vândut pe gratis. Nu. Au vândut la prețuri foarte mari, pentru că dacă erau prețuri controlate undeva, cum am spus, dacă ar
s-ar prăbuși prețul sub $40 și cred că Trump ar face bine să se țină măcar de promisiunea aceasta să-l prăbușească, pentru că n-a reușit și nu va reuși, veți vedea. Acum dă din bară în bară, zice de 100 de zile pentru obținerea păcii. Hai să fim serioși. Nu o să obțină nici măcar în 100 de zile pacea. Dar, măcar dacă n-a reușit și nu va reuși lucrul ăsta, în 24 de ore să facă pace în Ucraina, așa cum ne promitea, măcar de-ar reuși și de-ar vrea să prăbușească prețul petrolului. Ar fi o chestie minunată. Da, vreau să vă mai prezint hărțile Deep State. Vedem aici ce s-a întâmplat în ultimul timp. Mergem pe zile. În zona Pokrovsk, unde e cel mai nasol. Vedem dacă mergem în spate din 13, hai să mergem din 10. Sau hai chiar din 1. Să vedem cât au avansat rușii. 1, 2, 3, iată. Se văd, în unele zile nu se avansează mare lucru. Aici a fost o zi în care a fost o mică contraofensivă ucraineană. Dar în 5 din nou au început să meargă încet câte încet și să vede în 7 mai mult, în 8 mai mult. Și iată cum în fiecare zi rușii avansează. 12, suntem în 13 aici, 14, 15, deci avansează încet, dar sigur. Și dacă ne uităm în ansamblu, site-ul celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, vedem aceleași lucruri, deci aceleași confirmări cu hărțile care ne arată ce se întâmplă. De exemplu, aici suntem în Velica Novosilica. Asta este harta pe toată Ucraina. Aici ucrainenii au avut un mic avans în ultimele 24 de ore în zona Kurskului. Observăm că situația în zona Harkivului este stabilă, la fel și în Vovceansk cu mici schimbări. În Kupiansk, din nou, ucrainenii au pierdut niște teritorii, așa cum se vede și în harta generală a Luhanskului. Sunt foarte multe ciocniri, aici în cerculețe vedeți ciocnirile, sunt mai bine de 10 ciocniri în acea zonă. În Toreț, de asemenea, rușii continuă puțin câte puțin, dar avans se numește și acela. Zona Pokrovskului, v-am arătat mai înainte pe harta celor de la Deep State, aceleași lucruri ni se prezintă și aici. Și în continuare, da, ce se mai întâmplă în Curahove, în Donetsk și în zona Zaporozhye, unde situația este, așa cum se vede, stabilă, cât și în Herson. Aici sunt mici ciocniri, așa cum se vede și pe hartă, câte o ciocnire. Deci situația stabilă și în acele zone. Un material destul de interesant, mi se pare mie, pentru că forțele rusești, cum se vede în imagine, din greșeală au lovit pe frații nord-coreeni, le-a distrus un sistem antiaerian și se pare că era chiar un sistem antiaerian de proveniență rusească. Se pare că este vorba despre un sistem Tor de apărare antiaeriană care a fost lovit direct de către ruși. Cu această știre neverosimilă încheiem materialul nostru de astăzi. Dacă ați găsit un material interesant, comentați, distribuiți și cei care nu sunteți abonați la canalul Animatura, puteți să o faceți pentru că ne ajută foarte mult, iar eu apreciez foarte mult lucrul acesta.